Culture Show. Spectacolul culturii. Elegia oului, Nichita Stănescu. Într-un ou negru mă las încălzit de așteptarea zborului locuind în mine. Desigur că și în zona necreștină există ouă legate însă de cu totul alte obiceiuri. Prima țară necreștină din circuitul nostru este Turcia. Oul este fie sculptat în tiu vulcanic precum cele din Capadocia, fie este un ou din porțelan și este un dar al tatălui pentru fiul ce se căsătorește, ca la rândul lui să dea naștere doar la băieți și astfel pe linie masculină să existe acea continuitate a familiei. Lituania, Letonia, Estonia, Georgia sunt țări care astăzi folosesc foarte mult oul de lemn, care este o influență rusă, o broderie coreeană, apoi și din Thailanda, și din Cambodgia, și din Malaezia, ou cu măști din Indonezia și Bali pentru alungarea duhurilor rele, un ou de broască țestoasă din Vietnam, în aceeași acoarelă și tot o acoarelă, însă pe mai multe tipuri de suport. O să întâlnim și în China, locul unde oul este reprezentantul familiei cu copii. Cașmir o să descoperim însă un email pe o coajă naturală de ou, un ou care într-un cașmir indian va fi lucrat doar cu motive zoomorfe pentru că vaca și elefantul la ei sunt animalele sacre, într-un cașmir pakistanez însă lucrat doar cu motive florale, daruri ale soacrelor pentru nurorile care venite în casă, ar trebui prin acest dar să le aducă în schimb nepoți frumoși ca florile și sănătoși. Japonia, locul unde oul este considerat creatorul universului, unde se crede și astăzi cu tărie și se specifică în toate legendele lor că din gălbenușul oului cosmogonic a oului primordial s-a născut soarele, simbolul lor național, și că din albușul bătut al aceluiași ou s-au născut restul elementelor naturii, desigur dominate de muntele Fuji, muntele lor sacru. Care odinioară în întreaga cultură amerindiană era un dar de fertilitate pentru femeile care trebuiau să devină mame, astăzi este acel simplu ornament într-un brad de Crăciun. Câteva exemplare primite de la Atașatul Cultural Ambasadei Mexicului, care și-a susținut doctoratul în similitudinile motivelor tradiționale bucovinene cu cele mexicane. Și pe lângă acestea am un ou de flamingo din Caraibe și 2 ouă de tinamu, pasăre rară sau păsări rare, că există 3 specii de tinamu, care într-o viață de 20 de ani reușesc să facă doar 4 ouă. 2 dintre aceste câteva există și în colecția mea. Australia și Noua Zeelandă sunt locuri de pe pământ unde oul de emu este oul dominant și este
struțul australian este singurul ou care va îmbătrâni odată cu pasărea. Oul care odinioară era cu o coajă lucioasă și strălucitoare va deveni la finalul vieții păsării un ou cu foarte multe asperități, cu o culoare neagră aproape inexistentă spre un gri cenușiu și una dintre cele mai vechi piese ale colecției este un ou lucrat de către aborigeni de aproximativ 130-140 de ani vechime, același ou de emu. Curiozitatea naturii, există în Tasmania un singur ou plantă, putem să-i spunem. Există acolo o plantă care se numește Banksia, a cărei fructe șlefuite în bătaia vântului iau singure forma de ou șlefuit. Continentul african va fi, desigur, dominat de oul de struț. Este locul unde o să întâlnim foarte multe dintre tehnicile prezentate, unde o să întâlnim și ouă din pietre semiprețioase, din lemn de esență superioară. O să redescoperim, culmea, în Mozambic și în Kenya, culorile de pământ folosite de noi bucovineni. Într-un vechi Egipt, chiar acea veche cărare rătăcită, de fapt, la ei reprezentarea drumului faraonului înspre Ra. O să întâlnim ouă din Fildeș și o să întâlnim chiar motive religioase ortodoxe prin copții ortodoxi prezenți pe acest continent și printre toate acestea și cel mai rar ou de pe pământ, oul de crocodil eclozat, singura piesă de acest gen din România, oul de crocodil, gazda unui pui cu o dimensiune de 3 ori mai mare decât coajă pe care de obicei mama o distruge la nașterea puilor pentru că mirosul urât emanat de această coajă este cel care ar putea atrage dăunătorii și de fapt chiar dacă întreaga comunitate de crocodil pe o rază de 1 kilometru va păzi puii nou născuți, mama are grija deplină și responsabilitatea pentru creșterea acestora. Este un nou rar și pentru faptul că în cultura nubiană a băștinașilor de pe Valea Nilului aduce găsitorului belșugul și prosperitatea necesare traiului câtorva generații. Ouăle lucrate cu motive religioase, un rozariu de argint de la Vatican, desigur un dar a unei delegații venite tocmai la Vama, de pământ din Țara Sfântă, ouă perforate și deschise ca și ușile de altar și nu doar cele cu coajă groasă, cam și ouă cu coajă foarte subțire ca cele de fazan și cele de păun, care au fost perforate, li s-au aplicat balamalele și există acele reprezentări triptice, nu în ultimul rând o capelă găzduită, pot să spun așa, de un ou de struț, unde tavanul, pardoseala și vitraliile puteți să le admirați ca fiind toate lucrate manual. Ouăle perforate, muzicale, ce sunt și în același timp casete de bijuterii, suporturi de parfum, carusele care funcționează și chiar basmele lui Andersen pe ouă de lebădă, ouă din pietre semiprețioase, ce din cele mai vechi timpuri au fost folosite în terapii și desigur există printre aceste multe exemplare și câteva pietre rare, cum ar fi agatele verzi, malahitul și lapislazuliul, diverse tipuri de cristale, cristal de Boemia, cristale Swarovski și așa mai departe. Tehnici textile, printre acestea cu o dantelă de bruj, cu o mătase naturală, lucrată manual și pictată manual, cu o idee de crinolină, cu o tehnică ochii ce realizează nodarea firelor cu degetele, fără a folosi niciun alt fel de instrument, desigur, la care se adaugă goblenul, croșetul, andreaua și așa mai departe, aplicații cu foițe de aur, argint, cupru, mărgele, motive abstracte, porțelan pictat manual. Oul, taină și simbol, fă din ieslea ta, leagăn de vise, dor de orizont, aripă de zbor. Mănâncă, roagă-te, iubește.